Ia uite, bă, ce frumos. Uite-te la ele, că e mai spectaculos. Vezi acum ce formă face. Vine unul. Știi ce face? Nu. Mamă, te dor și ochii. Lași că sunt niște becuri. Măi, sunt drone. Da. Așa arată drone. Și o tonă de drone. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Multe. Mulțumesc frumos și Salut. pentru că ne-ai ridicat pe cer. Și ai reușit să ne înălți. Patrick, uite! Uite-te! Ce? Uite-te acolo la avioane! Unde sunt avioanele? La unde sunt avioanele? Uite-le! Unde? Alea roșii sunt! Păi și ce fac cu aici? Că nu înțeleg. O să-l țineți. Foarte, foarte, foarte frumos. Da, 150, că prin tone de tone. Dacă ar fi aici, da. Poate arată ca un carton, dar e tot foarte fain. Foarte, foarte. În acest an, în care se împlinesc 150 de ani de la nașterea Constantin Brâncuș, ne reunim astăzi pentru a marca 2 ani de la înscrierea ansamblului Calea Perelelor în Patrimoniul Mondial UNESCO. 2 ere care ne amintesc că moștenirea mare sculptorului continuă să definească identitatea târgușiului și să fie un motiv de mândrie pentru întreaga Românie. Wow! Foarte frumos. Respectat și Un castel. Brâncuș a purtat mereu în suflet locul din care a plecat. S-a întors acasă pentru a lăsa orașului său cea mai valoroasă moștenire. Astfel, Târgușiul avea să devină pentru totdeauna orașul coloanei fără sfârșit, un reper al culturii universale. Coloana infinită. Cea mai frumoasă organizată. Târziu. Gara. Capodoperele lui Brâncuș fac parte din viața orașului nostru. Le privim cu mândrie și le arătăm tuturor celor care le vizitează. Ele ne inspiră zi de zi și ne amintesc că lucrurile cu adevărat valoroase se construiesc cu răbdare, pasiune și dăruire. Asta e opera aia din parc, uite-o. Care? Care? Sau? A, masa tăcerii, cred. Da, să le spui. Și sunt drone. Numai drone. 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 Adică nu becuri sau avioane sau ceva. Drone. Da. Bravo, deci până la final. Am regretat că nu ați fost aici, dar
băieți. Aici așa ceva doar în Barcelona. Doar în Barcelona, orașul din Spania. Apropo, cu cine ține? Real Madrid sau Barcelona? Dați like pentru like Hai că le vedeți pe invers. și abonare Singurul lucru aici nu ești. pentru Barcelona. Am pupat, ba! Asta cu fața lui, da? Vezi? E prăbuș, uite, e fața lui.